Îl mai iubești pe tata? Hai, Îl mai iubești pe tata? lasă-mă, dacă aș face așa să mai arăt, eu fac toate, mă iau de viața lui. Dar mai ai păduci? Păduci mai ai? Are, la pula are. Are, putul la gură, are sapare la gură. Dar îl mai iubești? Da, avea sapare că l-a luat. Că asta e. Dar te mai mănâncă capul? Ce să mai mă mănânce, mă, că m-am mâncat capul? Dar acum mai mă mănâncă, că am luat bulic. Nu mai te mănâncă. Nu mai. Că spunea că mă dorea cu cap. Acum nu mai mă mănânc. De ce? Ți-era rău, ă? Păi e rău și mi-era rău, acum nu mai mi-e rău. Ți-am luat pastile. Da.